hotărât să răsfoiesc paginile trecutului, perioada în care era la putere prelucrarea lânii. Copiii erau încadrați din plin în acest proces. Vacanța fără lână, generațiile trecute de 60, nu și-o închipuia. Lâna de cornuțât s-a terminat, am început procesul de spălare a lânii. De aceea toate fetele au trecut, după care în prima apă o spală, care în a doua, mă rog. Noi ne-am cununat la mănăstirea Putna, inelele le-am schimbat. La mănăstirea Putna, noi ne-am cununat. Mănăstirea Putna, inelele le-am schimbat. Suntem foarte recunoscători doamnei Rodica Prelin, o activistă foarte înfocată de la deschiderea muzeului și până în prezent, cu toate că sănătatea nu-i permite, dar se stăruie măcar peste o săptămână, dar să ne viziteze, să ne bucure prezența ei la muzeu. Îi suntem foarte recunoscători, dar încă nu ne despărțim, Doamne. Mai până în seară, că la Matalea să fim, ha? Ele rodite. Rămânem cu dormitul, rămânem cu dormitul. Dacă vă duceți acasă, porăiți, deci vă fugărești, veniți înapoi. Apoi am avut iubire, că ne-am aflat de sparma. Scoate scupați măsele, вот, посередине, это чай. Mulțumim dumneavoastră că m-ați ascultat și m-ați ajutat. Nu-i personal pentru mine, dar e pentru noi toți, pentru că asta e cinstea satului nostru. Vă mulțumim, plecaș, Lelea Rodica, ca gazda care ne-ai primit și ți-am făcut răboiul ăsta. Îți mulțumim și îți dorim așa greu cum picioare până la ceasul de pe urmă. Picioare greu, dar bine v-am găsit. Vă mulțumesc că ați venit la următorul proces de prelucrare a lânii. Majoritatea noi suntem dintre cei care ne-am trezit în lână. Mamele cum erau tunse oile, mamele la munca câmpului, iar copiii alegeam lâna de curnuț, ceea ce am făcut dumneavoastră împreună. Și acum al doilea proces este scărmănatul. O ducem
la fabrică, să o facem și după aceea ne apucăm de tot. Cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ajutorul mâinilor noastre o să... Mâinile satului, punga bărbatul, așa gospodine. Da, da, păi cum? Numai decât. Așa, mulțumim mult. Așa, iată. Asta e și bună. Da, fetele, ați înțeles cum e lâna scarmanată. De-am asistit, iată. Mă bucur. Mă bucur că ați învățat ceva de la muzică.